Cristina Drăgan este din Iași, unul dintre cele mai importante centre culturale din țară. Aici a fost fondată și funcționează prima universitate din România, Universitatea Alexandru Ioan Cuza, primul muzeu de istorie naturală, primul teatru național și tot aici se naște George Emil Palade, singurul român laureat al Premiului Nobel în fiziologie și medicină. Studentă la Universitatea de Medicină și Farmacie Grigore Tepopa, Cristina Drăgan va interpreta în concurs doina Mă duc la Badea să-l vădu și cântecul Am un foc la inimioară, din repertoriul Mariei Bararu. Verde, verde de o mătu, ai mă duc la Badea să-l vădu, cum se plimbă prin pămătul, cum se plimbă prin pămătul. Ai prin pămăt și prin grădină și cum plânge și suspină, cu capul plecat pe o mână. Hai, măi, badiță, badi floare, da spune-mi nici te doare. De te doare inima, spune-mi că te-ai vindica și mai rău nu te-a durea, și mai rău nu te-a durea, măi. Da, și stai, badi supărat-o, ni baut și ni mâncat-o, ni baut și ni mâncat, măi, ni baut și ni mâncat-o.